B1B, da? Deci aria triunghiului O, B1B, va fi egal cu F mare în punctul 2, F de 2, minus F mare în punctul 0. Și egal mai departe cu F de 2. Adică înlocuim pe X cu 2. Face 3 pe 4, că vine 3 pe 4 plus o constantă. Minus F de 0, adică minus ca acea constantă. Și face 3 pe 4 ori 4 plus constanta minus F de 0, înlocuim pe X cu 0 și face minus constanta. Deci constanta se reduce și face 3, 4 cu 4 se duce, nu? Și face 3. Area triunghiului respectiv este egal cu 3. Iată că așa am obținut și noi, dacă vă amintiți, cu cine este egal area triunghiului? Baza 2 ori înălțimea 3 supra 2. Baza înălțimea supra 2. Adică îmi dă 3. Vedeți? La același lucru am ajuns și prin formulă și prin calculul acesta cu aflarea primitivei. Cu adevărat interesant. Cu adevărat interesant. Deci area triunghiului am surprins-o ca fiind, având aici ca latură Y cu ecuației, nu? Y cu ecuația, am scris ecuația drept. Vedeți că am folosit destul matematică. Ne-am amintit cum se scrie ecuația drepte care trece prin două puncte. Am scris-o și ecuația drepte acelea este 2y minus 3x egal cu 0. Am găsit pe y, l-am izolat, y fiind de f de x, am expresia asta. Pentru ea am putut găsi primitiva, f mare, și cum am demonstrat că aria este f de b minus f de a, da? Pe intervalul care socotem aici, am făcut f de 2 minus f de 0. F de 2 minus f de 0. Și mi-a dat 3. Așa cum știam și area triunghiului acesta. Tot așa cum voi scrie, vă las pe voi, dragilor, să faceți ecuația dreptei BA, da? BA, care trece prin două puncte 2, 3, 3, 0. Scrieți exact ca aici și veți scrie ecuația dreptei respective. Și acum, funcția Y-ul acestei drepte, pe care îl descoperiți voi, e de la cine? De la 2 la 3. Și atunci găsiți pe F mare și faceți F de B minus F de A, primitiva acelui de-a doua funcții, pentru dreapta asta. Și atunci area va veni baza, găsiți un răspuns. Ca să vă convingeți că ați lucrat corect, baza este 1, înălțimea este 3, 1 ori 3, 3, 3 pe 2 va da area aceea. Deci v-am spus cam care va fi rezultatul. V-am făcut această demonstrație ca să înțelegeți că merită să vă străduiți, să știți să descoperiți primitiva, să găsiți tehnici de stabilirea primitivei respective. Deci funcția aceea la care visați trebuie să fie derivabilă și derivata trebuie să coincide cu funcția pe care o aveți voi. Știți rezultatul derivatei și vă întrebați cine este aceea pe care să o derivați să vă conducă spre rezultatul respectiv. Dragilor, acesta este subiectul intitulat, primitive. Titlul noului volum, volumul 14 va însemna de acum, din lecția următoare, când vom debuta cu prima lecție, voi începe cu prima lecție, intitulat capitolul primitive. Acolo ne vor frământa problemele acestea în cele 10 lecții. Cum găsim primitiva? Care sunt tehnicile? Avem șanse să găsim totdeauna primitiva? Orice funcție este primitivabilă? Sunt foarte multe întrebări care se ivesc. Ce înseamnă primitivabilă? Adică la orice funcție îi găsim și primitiva? Și după ce ne asigurăm că putem găsi, să vedem prin ce metode o putem găsi. Care sunt metodele de descoperire. Cred că voi acum ați și avansat acolo la clasa 12-a și ați început treaba asta. Mă strădui cât de repede să dau drumul să finalizez acest volum, pe care voi să puteți găsi cât într-o săptămână. Sper să reușesc într-o săptămână să-l fac și atunci îl veți avea și veți avea, dragilor, lecții și în față. Odată achiziționat volumul, veți avea șansa ca în lecțiile care urmează,
că am să mă duc să finalizez cât se poate de bine. Ei, clar, un lucru. Astăzi am făcut o lecție foarte frumoasă care mi-a dat posibilitatea, lecția aceasta de încheiere a volumului 13, cea de-a 10-a lecție, să intru în cel de-al 14-lea volum, primitive. Vom vedea cam cum va evolua, să spunem, care vor fi lecțiile cele frumoase. Abia le aștept și eu și să le vedem. La revedere!